Ia, băieții. Maia, vezi cine a venit? Ce poți să la trei? Nu. Alexia. A, nu. E cu Ana. O, dar a înghețat standul. Ești nebun? Merge, Șuler? Șuler, merge? Da, chiar înregistrează. Nu văd de aici nimica. Dar e înghețată. Efectiv e înghețată. Trebuie să mut tot standul. Care șutează? Ăsta pe unde ești, e Robi. Care? La nu seamănă cu mine. Da, frate. Trebuie să stau cu camera. Ce vrei? Da, asta e? Păi, fuge piciorul, mă. Trebuie să alungă camera. Da, alunecă camera, mă. Dar nu-l văd pe Asi. Asi nu joacă? Ba da, mă, uite-l. Unde? Crampoanele roșii acolo în capăt. Da, încălțire, rezervă. Hai, Cristiano. Ia, fac o urmărire de aia ca la fotbal. Să nu strici filmarea. Ui. Eu văd totuși nimicul pe camera asta. E alb și negru. Încearcă să prinzi ca lumea ceva. Doar arbitru se vede verde. În rest nu e nici oculari. Deja grămadă. De aici că durează meci 40? Sau 30? 35. Prima grămadă. Și pentru noi. Meni, mă. Îți dai seama? Top. Nu. Bun. Top. Mi-a înghețat spatele de la gardul ăsta. Câte nimic acum, că la pic. Ce? Umple la el. Măcar să nu... Da, la camera. Forțează, fii atent. Can Zid a intrat la Matia. Înainte. Dar te cumva să... Robia, te cumva să ții umbrele dincolo, că vine zăpada așa. Ia vezi. Vine bine? Bă, da, e mult mai bine. Nu mi se mai acoperă ecranul. Filmează, da? Da. Bine, mă! Bun! Bine, frate! Vai. Nu că a făcut un... Nu o să mai comentez.
Se vede foarte clar pe cameră ce s-a întâmplat, dar nu-mi dau seama ce s-a întâmplat, că e prea întunecat ecranul. Salut, Denis! Uite și pe Iacob. Hai băieți, bine, bine, bine. Ale... Salut, Denis! Salut, Anis. Da. Salut, Iacob! Ce faci acolo? Ce frig, e frig? Hai băieți, recuperăm. Tare, Alex, tare, Alex. Ah, ce l-a ratat. Bun. Îl doare din nou piciorul, nu pot să cred. Na. E chime. Vezi că nu mai e mult și îi ții tu asta la ușor. Îi îngheață mâna. E, Maia, te poți da puțin mai la dreapta? Dă-mi stânga, mai te rog. Mulțumesc. Mamă, turism omor. Altfel acum. Seningrele a stat-o meciul. Asta trebuie să faci tu. Să filmezi aici. Urcă, urcă pe el. Ia, ia, ia. Gât. A ieșit. Uite pe Edi. Edi? Da. Comentezi? Aproape. Bine, mă. Bine, bravo. Oh, ce l-a dat peste minge. Ah, ce era să fac cu intercepții. Jos, jos pe el. Bă, ține umbrela mai. A plecat. Așa. Vai. Înainte, înainte, ia-o și... Vai, că mi îngheață mânuțele. Da, știu. Nu, mai puțin. Vezi că te-l trage. Un sfert de oră de înainte și normal îl trage la mine. De la zăpadă. Oh, Dia! Nu pot să Ce face Dia aici? Capitanul. Ce faci, Dia? Bine, tu? Tu nu joci? Nu? Salut, Dia. Ți-ai luat examenul eu? Pe 14, da. 14 luna asta sau? Martie. Să recuperăm, să ieșim de acolo. Ce om! Și cu mănuși în viața. Da. Ce bun ar fi o pătură acum. Pătură.
Împinge. Bun. Bun. A prins-o? Avem. Bine. N-a fost Împinge. înainte. Bun. Ale. Alo. Ok. Avem grămadă. Băi, ce om. Filmează și lor, te rog. Ce zic tu? Mi-mi îngheață mâna la cum se aici asta. Mie nu, mă? Poți să filmezi. Îngheață degetul pe Zoom. Nu trebuie. Nu, că nu prea pot să... N-ai cum, baftă. Auzi. Căzut unul? Mamă! Ce-i cu placajul Am pus camera fix pe el când era sus. Ce a fost cu... De ce a făcut? Că n-am văzut. L-am balotat. Lua pe sus și l-am mai și dat peste cap după aia. Am prins Cartonaș, toată fii faza. atent, cartonaș. Da. Foarte bine. Mamă, și îți dai seama că trebuie să stai pe scaun acolo. Se răcește tot. Hai că am început cu un cartonaș, e bine. Foarte fain. Scap. Of. Bine, mă, Bun. bine. Hai că am ieșit un pic. Jos cu el. Bine, Matei, bravo. Jos, Alex. Bine, mă. Nu se vede. Avem. Bine. Ce un bun am pe grămada asta. Dacă nu, uite-te și la tabelul din față unde e vagonul. Doamne. Sară n-ai tribună. Hai, băi, să împingeți. Mamă, gât. Avem, bine. Stai, Cristi, stai! Dacă e drumul tău. Ai auzit? Poate dă Cristi una în cameră. Hai, Ale. Bine, mă. Se duce și iară? Știi și ce număr este? Chime, dacă e. Trebuie să aibă un număr înainte de Brașov, București, Brașov. Păi, uite-te dacă este același caz la care l-ai tu. Șterge-o. O, avem prosop unde să scriu. Dar foarte bine. Ai văzut The first. ăsta, lui Matic de sânge. Ia-o, Matei. Bine. Mamă, dar chiar trebuie să Da. Mamă, are sângerare. Și-a spart arcada. Cine? Matei? Montăru. Da, mă, când ai...
Orice trebuie să stai jos. Ca să-ți oprească timpul. Fie fric tare ăsta. Ce spatele ăsta? Upa! Plank. Face final, deci. Hai, mai joacă? Nu mai lasă. Cred că nu poate să-i oprească sângerarea. Da, face temporară. Nu-i poate opri sângerarea, îi face Schimbare temporară. schimbare temporară până îi se oprește sângerarea. Da, uite că l-au schimbat. Cu Gando! Pe Gando? băieți, hai, Pe băieți, hai. Gando! Hai, băieți! Hai, băieți! Hai, Matia, mușcă din el, Matia. Hai, băieți, hai! Hai, Matia, bagă-s! Bine, mă, bine! Bine, băieți! Au, te ia lăsat. L-a omorât. Bine, băieții! Mă apă. A încercat. A căzut. Oh, ce unghi prost. Așa. Sunt mai mulți aia, mă. Bine, mă! Aproape. Ia-o-ale! Bine! M-a prins. Ia-l! Bine! Bun! Păi, dar nu stă camera asta, mă. Ce-s petardele? Ce? Tot așa? Ia, hai, să-mi arăți. Bine, mă, băieți, mă. Tot așa. Ia să-l vedem. Grămadă îi facem praf. Fii atent ce urmărire dau la palmul ăsta. Hai, Ale, că dai. Ia, cred că intră înapoi motorul, cred. Hai să-l bage, că avem nevoie. Da, cred că îl bagă, care fain. Bine. Foarte bine. Bravo, băieți. Mă îngheța mâna așa. Ce tobă. Brian, știi să dai la tobe? Avem? Facem rost. Da, nu vreau și mă dea să... Oi. Avea, nu mai știu de la mine, un megafon din ăla, știi? Și de greșeală am dat pe repeat când râdeam și când vreau să dăm bine se uda. Bine, Strafe, bine! Bun. Șutale! Bun! Scap, frate! Nu scap. Tare în el! A ta e Simon! Nu, derapaj. După! Dul! Bine. Ieșim de acolo cu șut. Tare, mă! Bine, mă! Ah! Intră galbenă? Da.
10. Cu tot timpul la oprit, trebuie să stai cu ea. Să-l lași pe frigul ăsta, nu prea e combinație. Mama, mâna, tu. De ce nu schimb mănușa? Cam doar pe stânga. Cere și dreapta. Fă un orgoliu. Ce oameni, nu, cum joacă la contă. Să vedem acum. Dacă putem să facem pompă. Da. Și eu. Ai auzit? Top. Nu cred că ajută. Orice contează. Ia. Avea doar 20 de minute. Hai băieți! Hai că n-are nimica! Tare! Bine, Matei! Hai că avem avantaj! Vă bate joc de minge, băieți, ce facem? A venit Teo. A venit Teo. Dar nu contează că am făcut țărănic. mâna pe ea. Auto cu tău. Poți să o dea și în 2 metri dacă pune la una pe nu contează. Ia să vedem. Dacă n-ar bate în fund. Ce bine ar fi. Da, nu prea să simplu. Mâna mea e bocnă. Vrei Dacă mănușa asta? o scot de aici, Vrei rămâne la mănușa fel. asta? Nu, că nu cred că mă încape. Hai băieți! Da mă, da, tare Alex, tare Alex! Tu, nu Alex! Bine Ale, bine Ale, bine Ale! Du-te! Bun! Așa mă simt de parcă joc eu. Mamă! Bine băieți! Suport, că n-are suport! Du-te! Hai Matia, du-te! Nu el. Acum vine Matia. Hai că tot avem avantaj. Avem avantaj. S-a fluierat. Ia dă să încerc mânușa aia. Îmi paraliza mâna. Nu, cred, dar... Aoleu! Ce facem? Hai, măcar că. Așa. Eu tot am mânat un kick, am mânușă. Poftim? Eu tot am mânat un kick, Da? Thank you. Tu nu o țin permanența afară pe umbrelă. Bă, da, dar să că poți. A, bă, da, ea o ține pe umbrelă. Hai, câștigăm și grevala asta. Sigur câștigăm. Hai băieții, că se poate. Împinge. Tare Alex! Tare Alex! Bine Alex! Bine bă! Bravo, Alex! Bine băieți! Ești bine? Da-mi plânge, mă. Băi. Salut Teo! Când eram la Cluj, Ce faci, Teo? și eu nu puteam să joc. Țin minte că era și rău. Și când doar fetele mele, nu puteam De unde dăm ăla? Nu mai dă la bețe. Ba da, uite-l acolo. Unde? La Nu-l văd. rezerve acolo. rezerve la... Nici nu-l vedeam. Uite după arbitru dacă nu spune. Păi mă uitam după arbitru, dar tot nu-l vedeam. Foarte bine băieți.
Hai, Bravo, Ale, dar mic. Tot așa, băieții. 12-3, nu? Hai că e bine. Dezmorțesc și eu, mă. Ai dezmărțit tot pe cameră. Hai, băieți. Ce dropuri faine de banii ăștia. Bine! Tare, măi! Tare! Bine, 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 bine! Bine, bine! Bine, mă! Tot așa, bun. Asta e, n-are nimic. S-a lovit? S-a lovit. Cine? Cred că e numărul 1 de la mine. Da, numărul 1. Atât. De la noi s-a lovit unul? Da, numărul 1. Eu nu prea văd acum ce număr are. Chiar nu prea văd. Eu cred că s-a dus Ivadescu. Să sară Mântărău, dacă nu că... Sigur o luăm, dacă sar ele. Hai băieți, hai băieți, hai băieți. Ah! Bine, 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 Asi. Bravo. Bine, bravo! Bun. Tare în el, tată, tare în el. Nu lași, nu lași. Tare, Mati. Ia-l, Matia. Ale! Tare, Matei, tare, Matei. Bine, mă. Tare, Matei. Bine, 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 bine. Bine. Bine, pressing-ul. Bine, Mati. Tare pe. Bine, bine, Asi, bine. Dai! Bravo, tot de Mamă, ce... Se bat, fii S-a atent. băgat în el. Dați-l, mă. Bine, Alex! Ia-l! tot așa! Bun. Bravo, Mati. Bravo, Mati. Ție sus! Țineți-l, băieți. Bine, băieți, bine, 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 bine. Tare, Matia. Bine, Matia! Bine, Matia! A omorât. Can, zi, da, intra pe atunci. Pare că a fost așa. A fost destul de înalt, a fost. L-a luat cam pe aici. Cumva. La vreun număr. Îi dă galben. Am dovada pe video. Te-a dat galben? Ce om? Nu mai spuneți, nu, că e de galben asta. Să ne luăm și noi galben primul. Dacă era lei, era de galben Păi, 100%. Maia, tu știi când mi-am luat galben, că am fost cu apa? Eram la Cluj. Asta e nouă, n-am. Mi-a dat la galben că mi-a trag cu apa. Și cel mai băi băiat după 10 minute să stai pe tine, că nu înțeleg. Că au existat. Înghițat. Hai, băieți, recuperăm. Da, Matei, bravo! Ah, Ce-a făcut? a fost înainte. Alelei. Eu nu mă pot uita pe teren, eu trebuie să mă uit în ecranul ăsta să știu ce filmez de aici. E foarte bine. Și mă duc mâna. Mamă, mâncați. Uite cum mi-a rămas mâna înghețată. Merităm o bere de căciulă de la fiecare pentru filmarea asta. Mama, suntem mai E, nu. Când am eu mici, am
rugămintea să ne filmeze și pe noi. Vreau toți, fiecare telefon să ne filmeze. Flancherul nu știu. Toți stăm cu spatele. Flancherul 2. Am ba mâna asta, mă pică geacă, că nu mai pot fi tare. Nasol? Au. Trebuie să dai și în cap. Uite-te la meci. Mamă mea. Hai, îi împingem băieți, îi împingem, hai! Hai că suntem peste ei. Să-i împingeți, hai. Da băieți, da! Bun, Da băieți, da! bun. Tare, Alex! Bine. Tare băieți, bine mă, bine. Ce-am luat mine? Bine mă băieți, mă! Foarte bine. Uite mă, Dorința, bă, uite aici am Urbeșule. Ce frigă. Doar ție. Mai sunt 5 minute. 5 minute și pot să-mi bag și o mâine în buzunar. 5 minute mă duc să-mi iau un ceai. Stai aici. Păi dai pauză. Și Stai iau un aici. ceai. Să-l trimit pe Kim să-mi iau un ceai. Așa. E Kim, nu e așa că ești drăguț și e un ceai. Pentru tine orice. Dă-i. Bine, Ale, bine. Bă, ce fain a fost șutul ăsta. Bine, și Dă-i du-te, asta. Asi, du-te, dai! Da, mă lăsă. Te rog, fă... Dar voi nu faceți niciun fel de galerie. Ba da. Eu trebuie să fiu atent. Păi nu contează. Se aude, vezi că se aude pe cameră. Eu știu, da. Și vrei să Le știi. reții toată filmarea aici. Nimeni n-a ascultă filmarea cu sunet. Ba, Toate chiar. oi de capul ăsta. Hai băieții, tot așa. Mai dăm încă 2-3. Hai Matia, hai că intră galben. Bă, te pică pe cameră. Omule. Ce om ești? Ia că dau în partea, nu știu dacă. Încălzești, se încălzesc. Ia. Da, dar N-a fost. probabil le-a zis că o să îi schimbe, știi, și să fie încălziți. Mie nu mi se Eu țigară pe unul. Păi după aici ce? Pauză de Da, că după e pauză. Ce cofi, nu trebuie niciun cofi acum. Aici nu mai aștept să bem Una cafea. cafea aia. Îmi gheață mâna asta, ia că fac switch-ul. Hai băieți, hai. Tare pe ei. Hai, încați-i. Îi împingeți băieți. Jos cu ele. Nu cred. Ia ta Simon. Bagă-te în față gât. Bine! Du-te Simon! Înapoi. Nu a fost! N-a fost înainte. Degeaba țipați, n-a fost. Degeaba nu v-a scos Scoate-o! Nu mai da de mâini, scoate mingea! Exact. Dacă îl cheamă Gogu. Nu mai comenta gât că ți-e galben. Haideți grămada, împingeți-i. Haideți grămada, împingeți-i. Împingeți! Da!
Împinge-i! Împinge-i! Bine! Bun! Bravo! Bă, dar-i dominau ăștia pe grămadă. Da, mă, da! Da, mă, da! Ce-mi place? Pom, pom. Uite ce pe Tudor. Săracul Tudor. Mini peca ăla de ce? Asta e. Ăla nu-i Tudor. Alex! Tot așa, băieți! Hai Maia, strigăm. Bine, băieți! De mai repede pe asta. Var. De fapt s-ar putea să... Am zis pe ăla. Căci că se bate cu mine. Stai mă cu minte, mă. A zis unul de la ei că se bate cu mine. Hai mă cu minte. Nu se bate nimeni cu tine. Hai băieți. Împingem, băieți! Bine! Avem! Bine, Ale! Bun șutul, bun! Bine, Ale! Hai Mati! Bine, Mati! Du-te, tăi! Doare, Mati! Mamă, ce față de zăpadă. Suport, cărare, suport! Am văzut 6 Tu că avem avantaj. Bine, Asi! Cere-o larg. Nu. Avantajul. Nu, de ce? Nu. Înainte, cică. Nu cred. Nu. N-are voie. Nu cred. FIFA de leau. Asta cred că e ultima fază, nu? Da, să nu Nu cred. Hai băieți. Îi împingem, recuperăm și dăm isă. Când ești la și zice domnul, hai să punem numărul 1 pentru grămadă. Da, cine zice așa? Bine! Bine, băieții! Și acum tu. Băgați-l pe Florin, tată. Mamă. Dă-i până în capăt! Pasă, Mati! Eseu, Mati! Bine! Bravo! Tot așa! Bine, mă, băieți! Bravo, Mati! Bine, mă, băieți! Tot așa, mă, băieți. Se poate, mă. Hai, da. Face fiță și dă de acolo. Te pauză după partea asta, vedeți. Păi așa, pe pauză. Hai cu, da, aici, 100% de ale. 37. Bun. Bine, Ale! Bun. Bravo. Hai că e pauză. Pauză. Vrem un ceai.